Hei, salut, Andrei și bine v-am găsit pe canalul meu. Astăzi o să vă învăț cum să faceți un intro. În primul rând trebuie să aveți Viva Video. Și uitați, eu mi-am făcut un intro, ăsta e intro-ul meu. Eu mă cheam pe canal. Așa, altul. Altul. Acum să vă arăt cum puteți să faceți. Trebuie să instalați magazin, să aveți magazin Play, să instalați Viva Video. După aia trebuie să intrați pe YouTube, să scrieți intro nou text. Așa, după aia dați pe ăsta, eu de aici mi-am luat intro. Dați aici și vă alegeți voi un intro. Dați aici în descriere. Să zice că eu am un intro 5. Apăsăm. Dați pe tradun. Să treacă timpul. Sar peste. Și click aici. Apăsăm acolo. Și dăm aici download. Deschide. Ieșiți. Intro-ul este instalat. Dați pe Viva Video. Dați un pic aici intro-ul pe care mi l-am editat. Edit. Ăsta este. Dăm așa. Dăm next. Dăm cam de aici să ne apară numele. De pe your text. Și aici scrii Andrei Kendama Ro. Andrei Kendamar. Dăm OK. Și aici puteți să faceți mare. Mai puteți să ia. Chiar să încurajez. Îmi place. Dăm aici. Eu vreau ăsta să zicem. Dăm pe culoare, portocalie și... Da, acela este cu bani. Am uitat să vă spun asta, vedeți, este cu bani. Pot să-l ia numai pe ăsta. Sau pe ăsta. Culoare portocalie și... Da, și gata. Da, share. Normal, că nu puteți să dați și se încarcă aici și
Gata. Cam acesta a fost videoclipul. Uitați cum a ieșit. Da, dacă nu ați înțeles prea bine, eu am dat un like și o să văd mai multe intro-uri. Pa, pa! Nu uitați să dați like și să scrieți un comentariu și să apăsați pe clopoțel. Pa!